Radio România Regional vă prezintă proiectul Eu aleg România, 100 de români pentru istoria lumii. 100 de personalități din cultură sau știință care au marcat dezvoltarea lumii prin realizările lor, 100 de români care prin creativitate, muncă și curaj au adus România între țările care au îmbogățit cunoașterea universală. Astăzi vă prezentăm o mare personalitate a muzicii contemporane, violonistul, dirijorul și compozitorul Vladimir Cosma, născut la 13 aprilie 1940 în București, într-o familie de muzicieni. Vladimir Cosma a sosit pe lume în timpul celui de-al doilea război mondial în familia muzicienilor Cosma. Tatăl său, Teodor, era pianist și dirijor, iar mama sa, Carola, autor-compozitor. Vladimir Cosma își amintește de prima parte a copilăriei, de întâlnirea sa cu muzica. Sunt născut în mijlocul bombardamentelor în 1940. Primele amintiri sunt tata și mama care mă luau pe umăr și mergeam la adăpost în casa în care locuram, casă care mai există și am vizitat-o acum câțiva ani când am venit pentru prima oară în București după 50 de ani de absență. Deci o mare parte din prima copilăria era în timpul războiului. După aceea, amintiri importante a fost întâlnirea cu muzica pe la 6 ani. Tata mi-a adus în primul rând o vioară acasă. Nu era loc ca să se pună un pian. Destul de rapid am făcut progrese și pe la vreo 7-8 ani deja dădeam concerte prin școli, acompaniat de tata la pian și eram extrem de ocupat lucrând muzica și școala în același timp. Ca dirijor, deci am fost pe la vârsta de 16-17 ani când făceam acest serviciu militar și dădeam aceste spectacole la Megidia și în toată regiunea respectivă pentru militari. După câștigarea primelor sale premii la Conservatorul Național din București, Vladimir Cosma ajunge la vârsta de 23 de ani la Paris, unde a cucerit lumea cu vioara. Compozitorul studiază vioara și compoziția la Conservatorul din București, iar în 1963 a ajuns la Paris pentru a-și continua studiile la Conservatorul Național francez. Pe lângă muzica clasică s-a simțit atras de foarte tânăr de jazz, muzică populară și muzică de film. La doar 28 de ani a realizat prima coloană sonoră. De atunci, Vladimir Cosma a compus mai mult de 300 de partituri pentru filme de lungmetraj sau seriale TV. Una dintre cele mai de succes pelicule pentru care a compus coloana sonoră, cunoscuta parodie franceză, Marele blond cu gheată neagră. Cu vioara am reușit imediat să câștig anumite concursuri care mi-au permis să fac turnee și să intru în formații de cameră sau să fiu angajat ca solist cu concerte în Franța și în lumea întreagă. Făceam, de exemplu, 3 luni de concerte în America de Nord, am parcurs lumea întreagă cu vioara, America de Sud, toată Europa. Prima mea muzică pe numele meu, un film de Yves Robert cu Philippe Noiret dans le rol principal, Marlène Jobert. Din acest moment am făcut toate filmele lui Yves Robert până la moartea lui. A treia muzică de film pe care am făcut-o pentru el, Marele blond cu un pantof negru, film la care am făcut muzica și o muzică cu o culoare foarte românească în ea, în care am utilizat pentru prima oară în Occident naiu și țambalul, că au fost un succes nemaipomenit în Franța și pe în lumea întreagă. A fost un fel de explozie al folclorului românesc în Occident și a fost și o lansare a naistului pe care l-am angajat, care era Gheorghe Zanfir. Vladimir Cosma a primit 2 premii Cezar pentru cea mai bună muzică de film, apoi 2 premii d'Or pentru cea mai bună muzică TV. A obținut numeroase discuri de aur și platină în întreaga lume, iar cariera sa nu se oprește aici. Ajuns la 75 de ani, maestrul Vladimir Cosma trăiește în prezent în Paris și așteaptă sărbătorile de iarnă pentru a reveni în România într-o serie de concerte ce vor fi susținute la Ateneul Român. V-am prezentat astăzi activitatea compozitorului Vladimir Cosma în cadrul proiectului Eu aleg România, 100 de români pentru istoria lumii. Mâine, Radio România Regional vă propune să cunoașteți o nouă personalitate care a marcat știința sau cultura mondială.